Părerea ai, Vlad? Pardon, hai să facem cunoștință. Eu sunt... Mari. Cum? Cum o cheamă? Felicianțu. Dar ce ochelari șmecheri ai tu? Și părul ăsta rar, din serviciu financiar, de unde M-am tuns. te-ai tuns? Da. Și nu te-a durut? Nu. Puțin, nu? Câți ani ai tu? 6 ani și 4 luni. Mult. Ești mare. Da. Ai auzit ce am întrebat-o pe Simina? Da. Ce sunt microbii, după părerea ta? Microbii înseamnă că te îmbolnăvești. Și... Așa. Bun. Da. Dar ouăle roșii când se fac? Când e frumos afară. Și de Paști ce se mănâncă? De Paști se mănâncă ouă. Te mănânci mult? Da. Și repede? Da. Și ce se întâmplă dacă mănânci mult repede și înghiți repede? Înseamnă că mori. Doamne ferește. Ia spune-mi, ce este un șnițel? O șniță înseamnă să mâncăm ca să fim sănătoși. Am mai auzit chestia asta undeva, dar ce este un șnițel? Din ce e făcut el? Ce e? Din carne. Ce fel de carne? Carne bună. Bună? De pupăză? De ce e? De pupăță. E de acord. Un strudel? Strudelul e o lumină stinsă care nu putem vedea la televizor. Când e lumină, vedem la televizor mai bine. Strudelul. Ba da. Și cu ce e strudelul? Strudelul e format din lemn. Tu ai mâncat vreodată strudel? Nu. Nu se mănâncă? Nu. Dar tu ești cu minte în general. Da. Mergi la grădiniță tu, nu? Da. Și ești cu minte? Da. Nu faci boacăne? Nu. Dar sunt copii care fac boacăne acolo? Da. Ai un prieten care e mai scâmpărat? Da. Cum îl cheamă? Alex Tuiu. Și ce spune el? Ce face? Spune prostioare. Ce prostii? Spune chichimata. Așa spune? Da. Păi nu e frumos. Cui îi spune, educatoarei? Laule. Îți mulțumesc.